Bună ziua, mă numesc Petre Andreea Elena, iar în această prezentare voi analiza piața cosmeticelor. Analiza pieței cosmeticelor. Obiectul tranzacției și analiza pieței, purtătorii cererii și ofertei, evoluția prețurilor, structura concurențială, tipul de cerere și ofertă, bunuri complementare și substituibile. Obiectul tranzacției. Produse cosmetice, produse destinate îngrijirii pielii, machiajului, igienei personale și îngrijirii părului, cum ar fi creme, rujuri, fonduri de ten, șampoane, parfumuri, etc. Mărci, achiziționarea sau vânzarea de branduri cosmetice deja consacrate pe piață. Producători și furnizori, tranzacții care implică fabrici, laboratoare, companii de distribuție sau furnizori de ingrediente pentru produse cosmetice. Tehnologie și formule. Drepturile asupra unor formule inovatoare sau tehnologii specifice în producerea cosmeticelor. Canale de distribuție, platforme online, rețele de magazine fizice sau drepturi de distribuție în anumite Analiza pieței. Industria cosmeticelor este una dintre cele mai dinamice și competitive piețe globale. Câteva aspecte relevante ale analizei pieței includ dimensiunea și creșterea pieței. Valoarea pieței globale a cosmeticelor este estimată să crească anual cu 4-5%, fiind susținută de creșterea populației urbane și interesul crescut pentru produse premium. Segmente de produse. Produse pentru îngrijirea pielii, cel mai mare segment al industriei. Machiaj. Este popular în special în rândul tinerilor. Produsele naturale și organice, în creștere datorită preferințelor consumatorilor pentru soluții sustenabile și sănătoase. Tendințe actuale: digitalizarea, sustenabilitatea, inovația și produsele pentru bărbați. Principalii actori din industrie, companii globale, L'Oréal, Estée Lauder, etc., mărci emergente, branduri locale sau independente care câștigă teren prin inovație sau produse personalizate. Provocări. Concurența este intensă și nevoia de inovație constantă. Reglementările stricte privind ingredientele și testarea produselor, schimbările în preferințele consumatorilor, de exemplu, renunțarea la substanțe chimice dăunătoare. Purtătorii cererii și ofertei. Purtătorii cererii sunt în principal femeile, bărbații, dar și adolescenții și tinerii. Purtătorii ofertei, producători, mărci globale, L'Oréal, Estée Lauder, Unilever, branduri locale, adică companii mai mici, care pun accent pe inovație și pe satisfacerea preferințelor locale, start-up-uri și producători independenți, promovează produse naturale, organice sau personalizate, furnizorii de ingrediente, ingrediente naturale și ingrediente chimice, distribuitori și canale de vânzare, retail tradițional, retail modern, distribuție directă, factori care influențează oferta. Inovația tehnologică, adică dezvoltarea de formule noi și sustenabile, reglementările, standarde stricte pentru testare, etichetare și compoziție, logistica și lanțul de aprovizionare, creșterea costurilor pentru materiile prime naturale și ambalajele ecologice, marketingul digital, investiții în reclame pe social media și colaborări cu influencer. Evoluția prețurilor în perioada analizată. Factori care influențează evoluția prețurilor. Cererea crescută pentru produse premium, costurile de producție, influența inflației, structura concurențială. Tipul de structură concurențială. Concurența monopolistică. Piața cosmeticelor este caracterizată de diferențiere ridicată a produselor, ceea ce permite fiecărei campanii să-și creeze o identitate unică prin brand, ambalaj, ingrediente și preț. Majoritatea companiilor concurează pe baza imaginii de marcă, a marketingului și a percepției calității produselor. Oligopol. În segmentul de produse de masă, piața este dominată de câțiva jucători globali. Exemplu, L'Oréal, Procter Gamble, Unilever. Aceste companii au o cotă de piață semnificativă și influențează prețurile și tendințele din industrie. Tipul de cerere pentru produse cosmetice poate fi elastică sau inelastică în funcție de tipul de produs și de segmentul de consumatori analizat.
cererea elastică, produse cosmetice de masă non-esențiale și cele pentru consumatori sensibili la preț. Cerere inelastică, produse esențiale, dermatocosmetice și produse premium sau de lux, mai ales pentru consumatorii cu venituri mari sau cu nevoi specifice. Tipul de ofertă și posibila evoluție a încasărilor în funcție de elasticitatea cererii. Oferta elastică, produse de masă cu prețuri accesibile și disponibilitate largă. Caracteristici, producătorii pot ajusta rapid cantitatea produselor în funcție de cerere. Existența unui număr mare de competitori și substituenți face ca oferta să fie flexibilă. Exemple: șampoane, rujuri de branduri economice, produse distribuite prin supermarketuri. Oferta inelastică, produse premium de lux sau dermatocosmetice, care implică costuri mai mari de producție sau tehnologii specifice. Caracteristici: producția poate fi limitată de accesul la materii prime rare, tehnologii avansate sau branduri cu o reputație exclusivistă. Exemple: parfumuri de lux, creme anti-îmbătrânire cu formule brevetate, produse personalizate. Evoluția încasărilor în funcție de elasticitatea cererii. În cazul unei cereri elastice, impactul modificării prețului, creșterea prețului, încasările pot scădea semnificativ, deoarece consumatorii vor migra către alternative mai ieftine. Scăderea prețului, încasările pot crește, deoarece volumul vânzărilor va crește suficient pentru a compensa scăderea prețului unitar. În cazul unei cereri inelastice, creșterea prețului. Încasările cresc, deoarece consumatorii vor continua să cumpere produsul, considerându-l indispensabil sau de neînlocuit, iar scăderea prețului, încasările pot scădea, deoarece volumul vânzărilor nu crește suficient pentru a compensa reducerea prețului. Principalii ofertanți și relațiile concurențiale. Industria cosmeticelor este dominată de un mix de multinaționale mari, branduri independente și producători locali, fiecare având strategii proprii de poziționare și relații concurențiale, printre care amintim L'Oréal, Unilever, Procter and Gamble. Concurența între multinaționale și branduri independente, concurența între branduri premium și mass market, concurența între liderii globali, concurența regională. Exemple de bunuri complementare și substituibile. Bunurile complementare sunt produse care se consumă împreună, astfel încât utilizarea unui produs generează nevoia de a achiziționa și celălalt. Bunurile substituibile sunt produse care îndeplinesc aceeași funcție sau o funcție similară, astfel încât consumatorii le pot înlocui în funcție de preferințe sau preț. În concluzie, industria cosmeticelor este una dintre cele mai dinamice și competitive piețe globale, caracterizată de diversitate, inovare și adaptabilitate la nevoile consumatorilor. Succesul pe această piață depinde de abilitatea companiilor de a inova, de a înțelege preferințele consumatorilor și de a răspunde prompt schimbărilor din mediul concurențial. Firmele care pot combina calitatea, accesibilitatea și sustenabilitatea vor avea cele mai mari șanse de a domina acest sector în continuă transformare. Vă mulțumesc că m-ați urmărit!